Salutare, Irina Popa! Salutare, salutare! Muzicabună.ro. Spune-ne, în afară de conceptul general de muzică, ce înseamnă muzica pentru tine? Ce reprezintă muzica în viața ta? Muzica reprezintă limbajul meu universal, așa cum spunea Yannis. E o metodă prin care pot să comunic și prin care pot să mă simt inspirată și să inspir oameni. De la ce vârstă te-ai împrietenit tu cu muzica? Încă de micuță, încă de la vârsta de 5 ani, eram un mic ștrunf în cadrul Palatului Copiilor din Galați și am cântat atunci melodia Așa-i Românul, iar părintele Casian Gălățeanu a venit la ureche și mi-a spus și n-am suit niciodată, tu vei ajunge mare. Și mi s-a întipărit în minte și am încercat să fructific talentul și să-l fac auzit ori mai multe urechi. Și, ușor, ușor, am reușit cât de cât, dar încă suntem pe drumul de a face auzită talentul și vocea tuturor oamenilor. Momentan ai la activ o experiență la festivalul Mamaia. Spune-ne câteva cuvinte despre asta. Da, în anul 2008 am participat la festivalul Mamaia, unde am câștigat trofeul și premiul prezii totodată. Și a fost o experiență inedită. Și a fost cel mai important concurs la care am participat, de altfel. Ți-a sporit încrederea în tine de atunci? Nu numai că mi-a sporit încrederea, dar mi-a deschis totodată și uși, pentru că am cunoscut mai mulți oameni importanți din lumea asta, muzicii, compozitori, oameni de televiziune și mi-am făcut cunoscut talentul mult mai bine și mai multor oameni. Cât de mult contează contactele acestea în showbiz? E foarte important pentru că reprezintă, de fapt, conexiunea cea mai importantă, aș putea spune, a unui artist cu de fapt, cu posibilitatea de a face cunoscut talentul lor. Și, da, într-adevăr, oamenii de televiziune sunt cărțile de vizită cele mai importante. Compromis în muzică. Compromis poate însemne și, eu știu, trecerea de la un gen de muzică la altul. Asta ar însemna un compromis în ceea ce mă privește. Niciodată nu fac compromisuri pentru că totdeauna îmi place să apar pe scenă cu un material care mă reprezintă, să apar în fața publicului adevărat, așa cum sunt, și nu cu o apariție falsă, cum se spune. Se poate vorbi de publicuri țintă atunci când vine vorba de muzică? Da, este o întrebare destul de dificilă, publicul țintă. Depinde ce își dorește artistul când pornește pe drumul lui. Îmi doresc să am un public țintă și îmi doresc să țintesc, ca să spun așa, un public cât mai variat și mai numeros. De aceea, iată că albumul The Dream conține piese jazz, soul, funky, groove, electro. Prin acest material discografic, lumea mă poate cunoaște și în alt fel. Eu știu, în alt fel decât m-ar fi cunoscut până acum. Sau poate unii acum mă descoperă și descoperă Irina Popa, cântăreața de jazz. Albumul tău, crezi că poate fi înțeles, ascultat atât de copii, dar și de persoane de vârsta a treia, să spun? Poate fi înțeles de toată lumea și chiar spuneam în timp ce, la sfârșitul lansării, spuneam că cei care ascultă albumul sunt efectiv copleșiți, dar au o stare de plăcere și de liniște. Adică nu simt acel sentiment de frustrare după ce ascultă un prim album, un album în premieră. Și asta nu poate decât să mă bucure și să mă facă să continui într-un fel în acest segment, jazzul. Ai un model pe plan național sau internațional, de ce nu? Sigur că da, sigur că da. Dor să ascult muzica lui Sarah Vaughan, Betty Carter, Patti LaBelle, Prince, Aldi Meola. Sunt foarte mulți artiști pe care îi apreciez și datorită cărora mă simt inspirată când doresc să produc o idee nouă într-o linie interpretativă sau
să mă descoper. Ești o persoană nonconformistă, ai un look interesant și de asemenea am observat un tatuaj pe mâna ta dreaptă. Dacă poți să ne-l arăți puțin și să ne spui ce reprezintă. Reprezintă de fapt inițialele mele, Irina Popa. Și este realizat de către un bun prieten al meu, Dan Zarescu, pe care îl pup. Și ce să zic, îmi place să mă simt eu. Da, sunt o persoană nonconformistă, sunt o persoană altfel ciudată, cum vreți să mă considerați. Și ca atare mă etalesc cu un look nonconformist. Descrie albumul tău în câteva cuvinte. The Dream este un album valoros, o muzică foarte bună, gândită, aș putea spune originală și non-conformistă. Despre colaborarea pe care o ai în realizarea albumului? Da, am colaborat cu Cornel Cristei, un pianist și un muzician desăvârșit. De altfel am primit un telefon din partea dânsului într-o zi de început de toamnă și mi-a destăinuit faptul că are un material nou și că ar dori să colaborăm. Iar eu, cunoscându-i talentul și originalitatea ale compoziției, am fost foarte atrasă pentru că am simțit posibilitatea mea de a crea interpretativ pe aceste piese. În încheiere, un mesaj de sărbători pentru publicul nostru. Vă doresc sărbători cât mai frumoase, să fiți sănătoși, să fiți iubiți și să aveți multă pace în suflet și în viață, în general.